numesc George Husti, 22 de ani, din Baia Mare. Am început să sar corda pe la 12 ani, pentru că am jucat basket când eram mai mic și antrenorii îi puneau întotdeauna să sărim corda pentru încălzire și întotdeauna mi-am dorit să fiu foarte bun la ce fac și întotdeauna ieșeam pe stradă, fiind din Baia Mare, săream în fața blocului și acum am venit la Cluj la facultate, la Politehnică, la calculatoare, secția engleză și refuz să nu mai ies să sar corda, fiindcă simt că mă ajută să mă mențin în formă. Da, ai început cumva de la un din anumit motiv sau? Unul la mână, ca să mă mențin în formă pentru cardio, ca să transpir și să mă mențin în formă și doi, mi-am dorit să fiu cel mai bun la sări corde dintre colegii mei de la basket. Mm-hmm. Aveai o greutate anume și... Întotdeauna am fost așa destul de slăbuț și fiind scund pentru basket, trebuia să fiu rapid și să am condiție fizică bună și am considerat că sărind corda e o modalitate de a mă menține în formă. Mm-hmm. Am înțeles. Ok, mulțumesc. Mulțumesc.